Români, vă salut! Eu sunt Nei ca nimeni și am să vă dăruiesc câte o pilulă foarte amară. Procedeul va fi un dialog între un reporter și un atotștiutor. Care, bineînțeles, că nu știe nimic. Dar, prin acest dialog, am să reușesc să vă orientez mintea, sufletul și inima și pașii spre calea cea bună, calea care duce spre cer. Știți cine este calea, adevărul și viața. Nu eu, însă el ar dori foarte mult să locuiască în oameni. Însă oamenii l-au părăsit și în oameni locul lui Dumnezeu a fost luat de nărav. De năravul cel spurcat și rău și urât, care îi stăpânește pe oameni printr-o falsă libertate, printr-o falsă bucurie și falsă fericire. Deci, El este adevărul. Oamenii cred că adevărul sunt chiar ei. Nu. Adevărul este viața omului. Iar cine este viața omului? Este scris în Scripturi. Este scris în veșnicie. Așa că am să vă dărui de la Nei ca nimeni, eu adică, către tot poporul român și către tot cetățeanul român și către tot creștinul și către tot omul, am să vă dărui niște întrebări și niște răspunsuri. Printr-un dialog între un reporter și Dumnezeu.